Bună ziua, dragii mei, bine v-am găsit! Haideți să facem previziunile generale pentru acest weekend, dragii mei, weekendul 11-12 mai. Haideți să vedem, dragii mei, ce mesaje generale am pentru voi pentru acest weekend. Haideți să vedem pe toate planurile. Haideți să vedem ce mesaje generale am pentru voi pentru weekendul 11-12 mai. Haideți să vedem, dragii mei, previziuni generale pentru acest weekend. Mi-a ieșit niște cărți, o să le iau pe toate. Dragii mei, o persoană tânără se gândește foarte mult la voi, o persoană care s-a îndrăgostit de voi, dar este o persoană șarmantă, o persoană care spune exact ceea ce vrei să auzi, dragii mei. Avem de-a face cu o persoană care știe foarte bine cum să cucerească o femeie, știe foarte bine cum să o facă să îndrăgostească, exact spune ceea ce simte acea persoană să audă. Și așa mai departe, o persoană care v-a produs o mare durere, o mare tristețe în sufletul vostru, dragii mei. Nu știu pentru cine este acest mesaj, sigur este pentru cineva anume, pentru că avem de-a face cu energia feminină care este foarte tristă în acest moment, din cauza unei despărțiri, din cauza unei persoane care i-a produs o mare suferință în sufletul său. Văd o separare, văd o distanțare, încă energia feminină mai simte acea pasiune, acea atracție pentru această persoană. Văd pe plan sentimental o despărțire din cauza unui trio, poate să fie această persoană să fi găsit pe altcineva sau în această relație să fie intervenită o a treia conexiune, dragii mei. O persoană care îi place foarte mult să cucerească, îi place foarte mult să atragă foarte mult energia feminină ca să aibă aventuri din punct de vedere de intimitate. Vă văd aici în așteptare. Vă doriți foarte mult o schimbare, vă doriți foarte mult o evoluție favorabilă în legătură cu viața voastră. Poate să fie în legătură cu o veste de la distanță pe care vă doriți să vină. Putem să vorbim de planul profesional, în legătură cu o anumită persoană din jurul vostru, poate există o conexiune cu cineva de la distanță. Dragii mei, această persoană va reveni, această comunicare se va deschide. Pentru acele persoane care își doresc o împăcare cu cineva din trecut, dragii mei, și este o conexiune la distanță, văd aici, și voi vă doriți ceva. Să revină această persoană, să existe o comunicare, să știți pe ce drum trebuie să o luați, ce să faceți în legătură cu această conexiune și așa mai departe, dragii mei, dar văd că această comunicare se va deschide și va fi în mediul online mai mult, nu văd comunicare față în față. Va fi o comunicare foarte bună, dragii mei, cel puțin veți ști ce aveți de făcut de acum înainte în legătură cu această conexiune. Să știți că veți avea parte de abundență foarte mare din punct de vedere financiar în perioada imediat următoare, dragii mei, este pe acest weekend, dar poate să ducă și pe săptămâna viitoare. Vă veți stabiliza, dragii mei, dacă pe plan financiar lucrurile n-au mers foarte bine până acum, ați avut anumite obstacole, dificultăți, o stagnare din acest punct de vedere, lucrurile se vor schimba, dragii mei, va exista o evoluție din acest punct de vedere. Colaborarea va fi foarte bună, parteneriatul la fel, ceea ce vă deschideți voi pe cont propriu la fel, dragii mei, veți ajunge acolo unde vă doriți voi. Cert este că va fi o stabilitate în acest punct de vedere, dragii mei. Puteți să vorbim și de o afacere pe care o aveți în acest moment și nu ați fost mulțumiți la început când ați deschis sau de un proiect, nu știu, de un hobby al vostru de suflet și poate nu a fost pe sufletul vostru, nu a mers exact așa cum vă doriți voi. Au fost foarte multe blocaje sau au fost intrări de bani mai mici, da, mai nu substanțiale, să zic așa. Dragii mei, așteptați-vă la abundență. În viitorul apropiat, în perioada imediat următoare, cum vă doriți voi să o luați, va fi o abundență din acest punct de vedere, lucrurile se vor stabiliza, va fi, cum să zic, un salt foarte important pentru voi în cariera voastră, în colaborare, în parteneriat și vă va aduce o stabilitate financiară. Dragii mei, o persoană de la distanță, să știți că vă urmărește pe rețele de socializare, întreabă prieteni, cunoștințe în legătură cu viața voastră, în legătură cu relația voastră. Această persoană poate auzi că sunteți cu altcineva, că v-ați refăcut viața și nu suportă să vă vadă în brațele altei persoane, această persoană. Este foarte gelos, foarte geloasă, foarte curios, nu, este o persoană mai matură pentru unii dintre voi, dar nu este o regulă.
Această persoană vă urmărește. Nu suportă gândul că v-a pierdut, nu suportă gândul că sunteți cu altcineva. Simt că această persoană v-a băgat într-un trio în trecutul vostru, această persoană nu a dus mai departe o schimbare, o decizie în legătură cu această relație, în legătură cu această conexiune. Îi pare rău să știți aceste persoane. Simt în acest moment să vă spun că această persoană are sentimente pentru voi în acest moment. Și-a dat seama că vă iubește, și-a dat seama că v-a pierdut cu adevărat și că nu v-a respectat la adevărata voastră valoare la momentul respectiv, dragii mei. O sumă de bani nu foarte mare care va intra în contul vostru în perioada imediat următoare. Deci aceste mesaje sunt generale, da? Deci nu luați decât ce vi se potrivește. Va fi o sumă de bani, nu mai mare, dar care va intra în contul vostru, dragii mei. Văd aici o supărare pentru cineva, poate și veți pierde o sumă de bani, mi-a ieșit și mie așa cartea, în legătură cu o supărare, în legătură cu o problemă pe care o aveți voi în viața voastră. Mare grijă ce faceți și ce decizii luați, să nu cumva să pierdeți o sumă de bani, nu știu, o pierdere, o supărare și să pierdeți această sumă de bani. Parcă veți pierde niște bani pe un necaz. Nu știu, să pierdeți o persoană dragă sau probleme de sănătate sau să aflați anumite vești care o să vă dea peste cap în perioada imediat următoare. Nu știu, dar văd aici o supărare, un necaz, poate să fie un divorț, un partaj, o despărțire de cineva. Pentru unii dintre voi simt aici cineva să nu aibă probleme cu legea și să piardă o sumă de bani. Deci mare grijă, dragii mei, ce veți face în perioada imediat următoare, pentru că văd că este pe pierdere. Da? Banii aceia care vă intră în contul vostru, să nu cumva să-i pierdeți din cauza anumitor supărări sau din cauza anumitor decizii pe care le veți lua în perioada imediat următoare. Veți avea parte de o claritate în legătură cu o anumită situație, veți vedea lucruri din alt punct de vedere, ascultați-vă intuiția pentru că este așa cum vă doriți voi, dragii mei, ceea ce simțiți, așa este, dragii mei. Veți avea de-a face cu un preot, cu un duhovnic în acest weekend. Poate veți chema, nu știu, veți face o pomană, o feștanie la casă sau veți merge la o mănăstire, la o biserică unde o să vă rugați foarte mult pentru a vă găsi pacea, pentru a vă găsi echilibrul de care aveți nevoie, dragii mei. Văd că în perioada imediat următoare vă veți apropia foarte mult de divinitate, vă veți ruga foarte mult, veți manifesta pentru a vă elibera de anumite suferințe pe care le aveți în acest moment în sufletul vostru. Mare atenție la un furt în acest weekend, o persoană parcă atentează la bunurile voastre, o persoană foarte falsă, o persoană care are intenții foarte ascunse. Mare atenție la această persoană pentru că această persoană vă minte foarte mult. Poate să fie o persoană care intră în casa voastră, o persoană care vă cunoaște pentru unii dintre voi, dar nu este o regulă. Poate să fie persoana iubită pentru unii dintre voi, dragii mei. Dar mare atenție, pentru că simt că este o persoană pe care o cunoașteți. Această persoană are interese foarte ascunse în legătură cu voi. Poate să fie persoana iubită, prieteni, cunoștințe, rude, apropiate, persoane din familie și așa mai departe. Dar pentru unii dintre voi poate să existe un furt, da? Pur și simplu cineva să vrea să ia ceva de la voi. Mare atenție că va aici în perioada imediat următoare o petrecere, un eveniment, să nu cumva să vă întâlniți cu această persoană la o petrecere, o persoană foarte falsă, sau pentru dintre voi cineva să vă invite la un eveniment, dar această persoană are interese față de voi. Știți cum văd eu lucrurile, poate ați cunoscut o persoană nouă și această persoană vă invită undeva, să știți că această persoană este falsă. Parcă ar vrea să vă invite, nu știu, poate este ziua de naștere sau organizează ceva, dar această persoană are interese ascunse, înțelegeți ce vreau să spun în legătură cu voi. Poate să fie și o persoană din trecutul vostru, dragii mei. O persoană care revine și vă invită undeva sau vreau să petreacă un anumit moment unic alături de voi. Deci mare atenție, pentru că nu văd o persoană foarte sinceră, foarte corectă în legătură cu voi. Este o persoană de la distanță, dragii mei.
o persoană care este la un drum față de voi în acest moment sau chiar drum de străinătate. Această persoană poate să lucreze într-o aină testată, poliție, armată, jandarmerie și așa mai departe. O persoană care este mai rece, mai indiferentă, mai distantă în legătură cu voi, sau poate nu ați mai comunicat de mult cu această persoană, o persoană care v-a ținut așa un pic la distanță. Această persoană revine. Văd o persoană mai matură, o persoană care are probleme cu ochii sau poartă ochelari sau un semn în jurul ochilor, poartă mustață sau o barbă de a doua zi. O persoană nu foarte înaltă, o persoană potrivită așa de înălțime, dar este o persoană mai închisă emoțional, mai rece, să zic așa. Această persoană vă va invita undeva, vă va propune ceva, da? Să vă întâlniți, poate la o întâlnire, dar nu prea îmi place mie energia acestei persoane, parcă are interese ascunse în legătură cu voi. O persoană matură, o persoană văduvă care a pierdut pe cineva, această persoană suferă foarte mult în acest moment, ori a pierdut pe cineva drag din viața sa, ori suferă după despărțire, după divorț, suferă că v-a pierdut, suferă că nu mai faceți parte din viața sa. Este foarte pierdută această persoană. Este foarte pierdută. Această energie, văd o energie mai matură. Ori ați avut o relație cu cineva care a pierdut pe cineva în viața sa sau a avut o despărțire în spate, un divorț și această persoană poate va dezamăgi cu ceva, să știți că această persoană nu este bine în acest moment. Suferă după voi sau are probleme de sănătate, dar starea sa nu este bună. Mare grijă la o furie, la o ceartă în perioada imediat următoare, la un conflict foarte aprins. Poate să fie cu persoana iubită sau poate să fie cu membrii familiei, mamă, tată, un copil, un adolescent, pentru că văd în casă, dragii mei, o furie, o ceartă, un conflict, poate să fie în legătură cu o sumă de bani, cu o stabilitate, cu legătură cu anumite decizii, cu anumite schimbări. Mare grijă la ceea ce scoateți pe gură, la vorbe, la că sunteți de tăioși, dar mare grijă la aceste conflicte. Ceva o să vă ia pe nepusă masă, poate să fie și un conflict, dragii mei, o revenire din partea unei persoane, o persoană care vine către voi foarte agitat, foarte nervos, pus pe ceartă, pus pe harță, să vă provoace, deci este ceva la care nu vă așteptați. Ceva ce vă dă peste cap în perioada imediat următoare, poate chiar în acest weekend. Ceva vă ia prin surprindere. O reacție a unei persoane, un conflict, o vorbă, niște bârfe, niște zvonuri. Dar să știți că se va face dreptate, dragii mei. Da, este o persoană care vă urmărește. Vă urmărește în jurul casei voastre, la locul de muncă. Este o persoană falsă, o persoană care are intenții foarte ascunse în legătură cu voi. Poate ați avut o relație cu această persoană, dar vă urmărește, este pe urmele voastre. Nu este o persoană sinceră, este o persoană care v-a mințit, v-a manipulat, o persoană care consumă alcool, substanțe, pierde foarte mulți bani, are un anturaj foarte dubios. Persoana aceasta este foarte falsă, dragii mei, vine către voi, vine în vizită la voi sau vine personal, da, în casa voastră sau la locul de muncă sau să vă întâlniți cu această persoană pe undeva, dar se va isca ceva, o ceartă, un conflict, o divergență cu această persoană, dar să știți că vă veți face dreptate. Ori voi, dragii mei, veți pune la punct această persoană, ori în alte cazuri să nu apelați cumva la instituțiile ale statului, să ajungeți cumva la o judecată, să ajungeți cumva, nu știu, să chemați poliția sau să apelați la organe, da, pentru a vă scăpa de această persoană sau pentru a pune la punct această persoană, dar cert este că vă veți face dreptate, da? Dreptatea este de partea voastră în legătură cu această situație. Haideți să mai luăm 2-3 mesaje pentru voi, pentru acest weekend. Veste foarte importantă de la distanță, comunicare foarte bună, dacă cumva așteptați o veste la distanță, va veni această veste, va fi o veste foarte bună, poate să fie din punct de vedere profesional, financiar sau poate așteptați o veste din partea unei persoane iubită, rudă, prieten și așa mai departe, dar văd că este o comunicare la distanță, această persoană este la un drum sau poate chiar drum de străinătate pentru unii dintre voi. O persoană foarte bună, dragii mei, este lângă voi, cineva își dorește
un nou început cu voi, cineva își dorește o relație, dragii mei, cineva parcă are copii aici, ori voi, ori persoana de care aveți de-a face. Această persoană, să știți că este o persoană sinceră, o persoană corectă, o persoană care vă ajută, este lângă voi, este o persoană devotată, o persoană în care puteți să aveți încredere, dragii mei. Este o persoană credincioasă, o persoană, cum să zic eu, fidelă, corectă această persoană. Un prieten foarte adevărat vouă poate să fie care vă ajută în orice situație sau poate să fie o relație de prietenie să se schimbe într-o relație de iubire, dragii mei. Pentru că văd noi începuturi aici la voi. Poate să fie și o persoană nouă sau dacă aveți un prieten foarte bun lângă voi și care vă susține, această persoană își dorește mai mult decât o prietenie, dragii mei. Vrea o relație de iubire această persoană. Cineva vine în vizită la voi, dragii mei, în perioada imediat următoare. Așteptați-vă la o persoană de la distanță, dragii mei, să vină în casa voastră. Această persoană vă face o vizită și vă oferă ceva. Aici văd o energie feminină, dar poate să fie foarte bine și o energie masculină. Vă oferă ceva, un buchet de flori, un cadou, o mică atenție, dar parcă vă întâlniți undeva, nu știu, ori mergeți undeva cu această persoană, parcă nu este în exterior. Nu știu, parcă vine în casa voastră, poate să fie persoana iubită sau poate să fie o fată, o cunoștință, o rudă, o persoană foarte apropiată de voi, dar cineva de la distanță, dragii mei. Așteptați-vă la o vizită din partea unei persoane. O sumă de bani va intra în contul vostru, dragii mei, nu este o sumă de bani foarte mare, dar vă va ajuta. O persoană foarte tânără se gândește la voi, dragii mei, este foarte melancolic acest bărbat, este foarte gânditor, vrea să revină către voi, nu știe cum să facă acest lucru, dar într-una sunteți în mintea acestei persoane. Văd o persoană mai tânără, o persoană blondă sau și-a tenă închis, ochii căprui verzi, o persoană care nu poate să-și ia mintea de la voi. Văd o stabilitate, o schimbare foarte mare în viața voastră, în perioada imediat următoare. Vă veți schimba viața, dragii mei, vă veți lăsa o situație foarte toxică în urmă, o situație foarte agitată. Putem să vorbim în legătură cu o relație sau putem să vorbim în legătură cu un plan profesional, să lăsați un loc de muncă în urmă pentru a vă schimba viața, dragii mei. Să știți că vă veți găsi stabilitate la acest nou loc de muncă. O moștenire văd aici, un câștig de bani, dar foarte mare, dragii mei, care vine către voi. Dacă aveți de-a face cu instituțiile ale statului, partaje, judecată pe rol, împărțire de bunuri, moștenire, nu știu, dar veți câștiga, dragii mei, văd o sumă de bani foarte mare aici, nu este o sumă de bani nimică, deci chiar o moștenire văd aici pentru voi. O petrecere, un eveniment, dragii mei, cineva vă invită undeva, veți merge undeva unde o să vă simțiți foarte bine, cununie, căsătorie, de ce nu, o invitație de căsătorie, o zi de naștere a cuiva, cineva, parcă veți face un drum ca să mergeți la acest eveniment, o petrecere foarte frumoasă sau veți petrece un moment foarte frumos, unic, alături de o persoană, dragii mei. O energie feminină care este singură, este divorțată, nu văd o energie feminină matură, văd că această energie este mai tânără, a pierdut pe cineva drag, dragii mei. Nu știu pe cine ați pierdut, poate persoana iubită, soțul, poate pe cineva din familia voastră. Parcă nici în acest moment nu v-ați revenit după această suferință, după această pierdere. Vă duceți la mormânt, vizitați această persoană, parcă vă liniștiți foarte mult când vă duceți la această persoană. Dar durerea încă mai predomină, parcă vă simțiți nimănui, parcă nu mai aveți suflet, sunteți goi pe dinăuntru. Mai avem aici o energie feminină care este foarte tristă, o amantă. Vă simțiți cu o mare durere în acest moment, acea persoană v-a lăsat, ori voi, ori persoana respectivă are o căsătorie, pentru că avem o căsătorie aici, ori nu puteți să fiți cu această persoană în relație din cauza unei căsătorii, ori acea persoană v-a promis foarte multe lucruri și v-ați dat seama mai târziu că acea persoană nu va renunța la căsătoria sa, la stabilitatea sa, v-a lăsat într-o mare durere, într-o mare dezamăgire, dragii mei, văd energia feminină care este amant, care vă regăsiți într-un trio, da? Sunteți despărțiți de această persoană, dar suferiți foarte mult, parcă sunteți în depresie, vă simțiți foarte singură după acest abandon.
Dragii mei, acestea sunt mesajele pentru voi, sper că v-ați regăsit pentru acest weekend. Dacă da, vă rog să lăsați și mie un like, un comentariu și de ce nu să vă abonați la canalul meu de YouTube. Eu vă mulțumesc frumos și să ne revedem cu bine la un nou video pe acest canal. La revedere, dragii mei, numai bine!